cuțitul, știi? Mi-a fost frică, am plecat. Zici că și ăla lui Iancu, da? L-am bătut eu pe ăla când era mai mic. Dacă trage la una pe... Hai de cap. Știi la școală că m-am bătut cu el? Băi, eu l-am văzut la discotecă pe prost, că a dat bine și a dat bine rău chiar. Frate, ce ai mă, deci știu și eu că... Na, am bușit și eu vreo 2-3. Odată chiar dacă am făcut box, l-am apucat pe unul de cap și am dat un genunchi direct în capul pieptului. Tot la fel, am leșinat. Alea sunt mai periculoase. Dar, cum să spun, m-a învățat și un mascat ăsta, un om de la mascați, m-a învățat să lovesc pe picior. Și eu mereu la sfârșit de antrenament dau cu piciorul cât pot, și pe stânga și pe dreapta, până când simt că nu mai pot. Dau acolo, deci după ce Gata. fac asta, nu? Să-ți dau și eu. Eu zic că e șmecher, mai trage o poză. Băi, Ștefan, eu zic că e destul de bine. Încă unul din ăla.